dimineața, dragilor, am ceva tare fain azi. Tocmai mi-a ajuns setul de cărți cu Harry Potter ediția deluxe a casei Gryffindor de la Bloomsbury cu copertă tare sau hardcover și vreau și de această dată să-i facem împreună unboxing și să ne bucurăm puțin de aceste cărți. Poate vă fac și vouă poftă. De tare mulți ani am vrut să am și eu cărțile în engleză după ce când am fost mic, maică mea mi-a luat doar 2 cărți în română pe care le-au găsit și da, Camera Secretelor și Pocalul de Foc nu le-am citit, dar nu aia e ideea. Am văzut de asemenea toate filmele iarăși de sărbători, probabil la miliarda oară și am zis că în sfârșit o să-mi iau și eu cărțile în ediția asta genială și mai ales varianta originală din Marea Britanie de la editura la care au fost publicate pentru prima dată aceste cărți în 1997. Eu le-am luat de pe libristo.ro la un preț chiar acceptabil, am mai așteptat să scadă prețurile, că au fost și chiar mult mai mult și chiar au scăzut pe Libristo cam cu 600 de lei. Am dat comanda pe 16 ianuarie, iar azi pe 4 februarie au ajuns. Nu mai pierdem nicio secundă, haideți dragilor să vedem împreună cum arată magia. Pentru început avem marea cutie de carton care chiar nu are semne de loviri sau alte chestii, deci da, transportul a fost chiar ok, mai ales că a venit din Cehia, se pare că. Luăm cuțitul de la Bear Grylls și tăiem scotch-ul, iar apoi deschidem cutia și putem vedea ce mare grijă au avut cu ambalarea cei de la Libristo. #respect sincer. Doar priviți câte chestii au pus ca să nu existe nici măcar 1% șansă să se lovească setul de cărți. Dăm la o parte folia cu bule și primul lucru pe care îl vedem e ceva tare fain, motourile sau trăsăturile specifice casei Gryffindor. Courage, Bravery, Determination. Și încă ceva, chiar m-a mirat puțin la prima privire dimensiunea. Mă așteptam să fie un pic mai mare cutia cu cărți, dar cred că m-a cam înșelat cutia mare de carton, dar da. În prima fază m-am și uitat rapid pe la toate colțurile ca să mă asigur că nu sunt loviri sau alte probleme și în afară de folia de plastic care era puțin ruptă în unele locuri, totul arată perfect. Am întors puțin pe o parte boxetul cu cărți ca să vedem cum arată și pe celelalte laturi și da, totul pare să fie în regulă, fără zgârieturi sau alte probleme. E foarte înțelept, vă recomand și vouă să filmați întotdeauna când deschideți un produs, oricare ar fi el, mai ales dacă ați dat și mulți bani pe el. În caz de orice, ești totuși cât de cât acoperit și ai o dovadă. Am stat destul în cutie, haideți să ducem boxetul la locul de unboxing. Arată absolut genial, dar ca să ne putem bucura de el, evident, haideți să dăm jos și folia. Arată absolut magic. Boxsetul se simte de foarte bună calitate, nu se simte ca un carton ieftin, chiar are o textură foarte fină, ca de catifea aproape. Avem stema Gryffindor pe lateral și în față pe cele 2 uși, iar pe spate avem cele 3 cuvinte definitorii pe care vi le-am mai spus ale casei Gryffindor și eu zic să privim puțin mai îndeaproape stemele și toate textele, fiindcă sunt absolut superbe. Toate sunt în relief, fiind foarte calitative și clare, avem și contururi pe auriu care dau strălucire și viață parcă fiecare inscripții, steme sau fiecărui text. Pe partea de sus a boxetului avem evident autorul, titlul și ediția acestei colecții, J.K. Rowling, Harry Potter Hogwarts House Editions Gryffindor. E bine, haideți să deschidem și ușile, avem 2 uși cu magnet care stau închise foarte bine, iar totul se deschide și avem în față cele 7 volume cu Harry Potter într-o ediție deluxe și varianta din Marea Britanie exact așa cum a scris-o J.K. Rowling. Toate cărțile arată absolut superb, fiind într-o alternanță de negru și roșu, totul fiind pe o paletă de culori specifică a casei Gryffindor, și anume roșu, auriu și uneori și negru. Când toate cărțile sunt introduse în boxet, e puțin greu să o scoți pe prima sau, poate nu mă prea pricep eu încă. Și încă o chestie tare genială, în spate la toate cărțile din boxet ne mai așteaptă o mică mare surpriză, un poster cu fondatorul casei Gryffindor. Acesta este dintr-o hârtie cartonată cu o textură absolut genială și da, multă lume am văzut că cica a înrămat schița sau desenul ăsta, eu cred că o să las așa. Și astea fiind zise, haideți să ne uităm rapid și la fiecare volum să vedem împreună cât de superbe sunt. Începem cu ultimul volum, Harry Potter and the Deathly Hallows. Avem pe față o siglă care cuprinde mai multe elemente ale acestui volum. Nu vă prea dau multe spoilere dacă cumva n-ați citit cartea sau ceva, dar da, totul arată superb, strălucitor și e la fel ca până acum în relief. De asemenea, în cadrul volumului avem din nou un portret foarte fain al lui Godric Gryffindor, nu pot să cred de câte ori pronunț numele ăsta, în fine, precum și o hartă completă a zonei castelului Hogwarts cu toate chestiile și ansamblurile din jurul lui. Un alt detaliu foarte genial al acestei ediții e că avem partea din dreapta cu paginile colorată în roșu auriu. La edițiile cu celelalte case avem culorile specifice casei respective. În cazul nostru avem Gryffindor. De asemenea, spațierea și fontul folosit în cadrul cărților e foarte bine gândit, nu e deloc obositor sau copleșitor și nu pare deloc îngrămădit. Cam asta e volumul cu Deathly Hallows. Îl punem la loc și trecem la următorul, care este inversat ca paletă de culori, deci avem
avem o copertă diferită de la volum ca să fie în contrast și faine. E bine, toate volumele roșii au o textură chiar genială, parcă e mătase sau catifea, nu doar hârtie lucioasă sau mată. Pur și simplu wow. Avem aici Harry Potter and the Half-Blood Prince, pe copertă avem din nou o sticlă tare genială care îl înfățișează pe Severus Snape, dacă nu mă înșel. Avem lângă el și o schiță tare faină a magazinului Weasley's Wizard Wizards al lui Fred și George Weasley. Și volumul ăsta vine de asemenea cu portretul lui Godric Gryffindor, precum și o harta zonei castelului Hogwarts. Acestea sunt prezente în fiecare volum. Îl punem și pe ăsta la loc și urmează cel mai mare volum dintre toate. Evident, este Harry Potter and the Order of the Phoenix. Are vreo 800 de pagini. Acesta este din nou negru la copertă, iar pe fața volumului avem un Phoenix, evident, și multe alte chestioare, floricele și textul casei Gryffindor, toate în relief și toate aurii și superbe. În interior avem aceleași chestii bonus, portretul și harta Hogwarts, iar la final cred că fiecare volum conține un set de întrebări după ce ai citit toată cartea respectivă, un fel de test. Punem și volumul ăsta la loc, iar apoi avem din nou unul roșu, de data aceasta Harry Potter and the Goblet of Fire. Cred că ăsta e cam filmul meu preferat dintre toate, deci cam și cartea ar trebui să fie preferata mea, deși n-am citit-o încă. Pe fața coperții avem pocalul de foc, alte designuri, textul Gryffindor și îl punem și pe ăsta la loc, iar următorul este Harry Potter and the Prisoner of Azkaban. Din nou un volum cu o copertă neagră și cu un design de copertă foarte tare, l-avem reprezentat aici pe Sirius Black în forma lui de lup, cred, cu alte designuri faine și strălucitoare pe lângă. În interior avem aceleași lucruri și mi se pare deja că fiecare volum are o spațiere diferită între rânduri în funcție de numărul de pagini, poate, ca să nu fie așa îngrămădit sau nu știu, mi se pare interesant. Îl punem și pe ăsta la loc, iar următorul este Harry Potter and the Chamber of Secrets. Un alt volum roșu și cu o textură genială, ca de mătase sau catifea. Pe față cred că avem ceva referire la Slytherin sau nu, dacă nu, doi share, nu prea îmi dau seama acum ce reprezintă, dar dacă știți voi, îmi puteți zice în comentarii. În interior avem tot aceeași hartă și portret și o grămadă de magie. Îl punem și pe ăsta în box set, iar apoi facem puțin spațiu ca să aibă loc și ultimul volum, care e primul, doar că eu le-am luat invers când vi le-am prezentat, și anume Harry Potter and the Philosopher's Stone. Foarte tare că ăsta e ediția originală din Marea Britanie, nu Harry Potter and the Sorcerer's Stone, cum e în varianta din Statele Unite. Oricum e foarte fain și volumul acesta pe negru cu sigla Gryffindor pe față în toată splendoarea ei și un strălucitor text cu Gryffindor sub. La ăsta avem în schimb ceva bonus la final, un portret și cu profesoara Minerva McGonagall și cu castelul Hogwarts în spate. Cât de genial arată. No, dragilor, punem și volumul ăsta în box și le-am inspectat pe toate. Sunt într-adevăr de o calitate de excepție și simt că au meritat banii. V-am mai spus că boxetul se deschide tare frumos cu magneții ăștia și abia aștept să văd cum o să arate și în bibliotecă. Ok, și înainte de final am și întors boxetul un pic invers și am găsit pe fund un pliant lipit de cutie cu informații despre cărți și ce conține această ediție. Am încercat să-l dezlipez, dar mi să nu rup cumva cartonul sau ceva, îl las acolo că nu mă încurcă. No, și totuși vreau să vă arăt și eu cum arată la mine în bibliotecă acest box set. M-am gândit să-l pun aici unde am cărți de la Adevărul pe care le pot muta puțin pe rafturi de mai sus. Am și plin de Blu-ray-uri cu desene, Scooby, DVD-uri cu Curaj, Fetițele Powerpuff și etc. Le dăm puțin toate astea la o parte, precum și bibelourile și chestiile random, iar cam după jumătate de oră de șters praful și făcut ordine, putem pune box setul la locul lui. Am pus și bibelourile necesare, am și pornit lumina la macheta cu Magic House sau Diagon Alley, cum îmi place mie să-i zic, și priviți cât de genial arată în bibliotecă acest box set. Chiar fain tare. No, dragilor, cam ăsta a fost unboxing-ul și review-ul meu la box setul cu cărțile Harry Potter în ediția deluxe a casei Gryffindor în hardcover. Sper că v-am făcut și vouă poftă. Vă mulțumesc de vizionare, nu uitați să vă abonați la canal și să dați un experience butonului de like și clopoțelului de notificări ca să nu ratați și alte unboxing-uri și review-uri. Mulțumesc frumos, dragilor, și ne revedem la videoul următor. Take care și bye bye!